gustat! Unde mergi, mă? Unde mergi? Unde acolo, mă? Ăla e haios, ăla își ridică și picioarele când merge. Da. Își ridică picioarele, ce mortal e. Hai. Uite. Papa. Cum își ridică el picioarele, frate, e ceva. E o figură. Dar uite, mai mare, uite și așa dură picioarele. Da. Tuți, îți ridici tu picioarele? Zi găsuțul. Pune pe acolo, pune pe trotuar. Nu puneți pe stradă, cred că ăștia sună. Serios? Și așa, nu știu dacă nu ne comentează acum că suntem aici cu ei în stradă. Hai, te-ai blocat acolo. Dar ce chestie e să se blocheze singur? Hai la bun, e băgată roata aia acolo, greu, iasă. Opa! Ce viteză apucă! Asta nu merge așa bine ca asta și... Da. Ce tu ții? Trec mașinile. Hai să-i luăm de aici, Dana, că sunt prea aproape de stradă. Nu e normal ce facem noi.